Ție ți-o adresez. Pot să fiu prim. Dacă nu vreau eu, na. Poate fi readus în prim plan cu ajutorul șefilor actuali, restaurante actuale, bistrouri care gătesc. În condițiile în care în ziua de astăzi toată lumea aleargă numai să încearcă să mănânce cât mai ușor, cât mai sănătos, cât mai ok, să zicem așa. Poate fi readus în prim plan? Răspund la asta, prima dată. Câte Crăciun sunt România, românești și restul internațional? Exact ideea. Deci vorbim de România ca țară, nu de orașul Câte restaurante sunt în România tradițional românești și câte străine? Așa nu mai are. Cam cât are? 5%? 2%. Românești? 2%. Românești. Efectiv românești. Românești. 2-3%. Maxim. Maxim 3%. Nu ziceți voi. Tocmai, eu cred că sunt mai multe românești. Sunt foarte multe românești. Că nu-ți cumpără. Referitor la toată țara. Da, în România, să nu spuneți că în Moldova, o comună, găsim restaurante fusion sau... Fusion. Nu găsim românești. Hai să fim serioși. În care românească? Unii găsește o ciorbă așa. La un moment dat, normal că, ca om, vrei altceva. Pentru că ai crescut tot timpul. De ce mergi vacanța la mare, mă, dacă seara mundial? De ce? Pentru că vrei odată, din când în când, să mergi în altă parte, pentru că te-ai săturat. Omul de la munte vrea la mare și omul de la mare vrea la munte când e liber. Normal că mai vrei și altceva, dacă tot timpul ai mult mai multe șanse, 90%, 95% să gătești românești de acasă și 5% străini. Normal când ieși de acasă sau ceva, vrei să cauți altceva. Nu o să mai să mănânci o ceafă la restaurant câteodată, pentru că o să mănânci la meniu zi, dar când ieși la un eveniment, vrei tu altceva, pentru că vrei să faci plăcere întotdeauna iubitei de aniversarea cuiva și vrei să plăcești și vrei să deguști altceva. E normal. Numai așa ne vom educa și o să facem diferență între mâncăruri. Degustând și în stânga și în dreapta și mai multe genuri de mâncăruri. Că nu poți să rămâi numai pe românesc. Pentru că mie îmi place românesc. Sunt moroșan. Și nu sunt niciodată o mămăligă cu brânză cu niște jumere de porc tăiate de Crăciun care e crescută de vară. Normal. Normal. Dar în același timp vreau și un sushi, un pește crud proastă. Da, vreau, pentru că ne întoarcem iară. Ce mâncăm? Orice poți să mănânci. În cantități mici și diversificat. Adică mănâncă orice, dar nu mult. Până dai boala porcului, hai să fim serioși. Eu nu cred că există oameni grași care mănâncă puțin. Nu cred că există. Confirm. Excepție. Frate, eu confirm. Eu sunt un mâncău. Da. No. Hai să... Da. Continui ce... Imediat întrebarea, Alexandru. Imediat. Hai, Alexandru, te ascultăm. Alex Cârțu. Cred că e a 10-a întrebare, că mi-a trecut așa prin cap, dar o să nu mă opresc, că toți suntem aici. Dacă știți care e procentajul de oameni în România care mănâncă în oraș versus, să zicem, Anglia? Era următoarea întrebare pe care vreau să pun. Vorbim de București sau în oraș generic din România? Sunt foarte mulți care, atunci când vorbesc de mâncat în oraș, se raportează strict la București. La nivel de țară, la restaurant. Pentru că o să vă zic de ce mă întreb chestia asta, dar vreau să știu dacă știți că tot timpul, atunci când ne comparăm cu Franța, ne comparăm cu Belgia, cu Anglia, cu toate țările astea, dom'le, de ce sunt problemele astea, de ce sunt problemele X, Y, Z, dar hai să vedem câți mănâncă în oraș, în România, versus cât mănâncă în afară. Nu am să-ți fac pe plac. Probabil că mult mai puțin. Atât de puțin încât nu poți să supraviețuiești ca restaurant. Pentru că ai un segment limitat pe care te lupți și atunci când prinzi unul ăla care este foarte rar în oraș, vei vrea să intre la tine și nu în partea cealaltă. Și de-aia toate restaurantele din București, sau nu toate, dar Dar este... 75% sunt mediteraneene, pentru că... Exact. Da, apropo de... Dar, comparativ cu anii din urmă, cred că se văd. E în creștere, dar este sub 20% față de 80% cum ar fi în Anglia. Acolo sunt mulți oameni care gătesc mult mai puțin. Sute de ani, oameni buni. Noi am ieșit în beznă și tot în beznă am dat. Nu, e mai întuneric decât trebuia. Știi de ce zic chestia asta? Pentru că mâine se găsește X să deschidă un restaurant, îți deschide cu meniu carte, pentru că așa știe că se face, are 250 de preparate în meniu, cumpără acele roșii și castraveți modificați genetic, care pe el îl încântă că îi rezistă o lună de zile. 3 kg. Și, exact, 3 kg. Și omul nu are clienți. Și normal, trebuie să facă amplas la 1.000.000 de lucruri, are dita lista de achiziții
Și este un cerc vicios, ca să zicem așa. Nu intră clientul în restaurant, nu-i consumă, el este forțat să cumpere materia aia primă de la H, care rezistă o lună de zile. Cine îl forțează? Meniul ăla stufos pe care îl ține. Păi cine l-a făcut? Păi toată lumea, sunt 80% din restaurante care asta fac. Păi și de ce l-a făcut? Nu mai mâncați în restaurant pe ce normal. Nu mai mâncați acolo. Aici intervine fiecare bucătar în parte, trebuie să se ducă să facă educație. Păi da, știi, o rețetă la fel de bine ca și mine, da? Dacă mâine vii să-ți deschid cârciumă, știi cât îți iau pe o rețetă. Corect, toată lumea știe, probabil, da? De-aia a făcut 300 de preparate, că el a bani odată și l-a uitat. I-a dat consultanță o lună și l-a făcut pe el. L-a băgat în faliment. Aia e problema, pentru că noi nici nu avem oameni care să vină să consume pe bandă rulantă. Tu ești un caz fericit că tu ai dita rolajul la cocoșul roșu. Sincer. Dar sunt foarte multe restaurante care n-au rulaj. Au meniu stufos, sunt forțați să cumpere materie primă de rahat, care le rezistă o lună de zile pe raft și are. Da. Auzi, mon ami, să știi că e vorba de cultură, până la urmă. Exact. Nu avem cultura mâncatului bine, să zic. Eu am avut probleme la mine la cârciumă, cu client la mine în București, care ziceau, de ce așa mi meniu? Și am zis, sunt mai multe motive, adică în principiu la un motiv mic ar trebui să-ți dă o siguranță. Pentru că sunt puține, pentru că rulajul automat e mai des, nu rămân lucruri multe. Nu se congelează. Adică ai mult mai multe avantaje. Și zic, la un meniu stufos mare, vorba aia, că începi să citești din capă până la sfârșit, nu mai știi ce dracu să alegi. Tu știi, înțelegi. Nu, dar nu știi, nu pune și de obicei în astea multe, ai cam tot aceeași mâncare peste tot. Deci nu e ceva diferit, nimică. Că dacă merg la ciorbe, sunt 5 ciorbe, la jniță, adică în general sunt la toate, doar că a pus o ciupercă și a schimbat numele. Dar preparatul de porc sunt 15 preparate de porc. Deci că sunt 15 preparate de mâncare. Nu mai același lucru, același gust, doar că a pus în o legumă sau ceva, sau mai pus un fruct. E mai șmecher. Și zice, mama, a făcut altfel. Bine, până la urmă, asta e adevărul, că toți mâncăm la restaurante și eu mă duc în Maramureș, mă opresc să mănânc și ce mănânc în Maramureș. Mă opresc la o din asta unde sunt tiruri și întreb pe omul care mâncă ce e aici mai mult. Adică ce e mai vândut mai mult, ce e făcut la oală. Pentru că zicea voi la un somon, pe Valea, nu știu unde, Valea Cerbului Somon. E singurul somon. Adică noi ca și client trebuie să ne uităm un pic, că ne întoarcem și la povestea cu emisiunea bucătăreală care a fost. Bă, sunt foarte bună, pentru că clientul deja știe să ceară văzând la televizor că ăla nu e bun sau ce face diferența între un fruct sau o legumă sau într-un produs de calitate și încetul cu încetul se educă. Doar că educația asta e foarte lungă. Înțelegi că produsele ca românești, acum vorbim de produse. În România, toți străinii care vin, toți prietenii franțuși care vin în România au zis că fructele noastre de sezon și legumele noastre sunt cele mai bune. Chiar sunt bune. Românești de sezon. Că dracu ți injectate un pic, că n-ai dat încă. Dar încă avem sezon, că avem niște bune foarte bune care nu ai ce să le faci. Adică fructele și legumele sunt bune. Avem o întrebare.